pastele aritmetice în bucătărie, de la cea mai simplă la cea mai complicată. Bine ați venit la aritmetica în bucătărie. În bucătărie sunt niște numere, nu? Cantități, greutate și pentru noi bucătari semnează și niște costuri care trebuie să le ținem sub control. Astăzi o rețetă extrem la moda, era o rețetă chiar la moda în anii 80 în Italia. Fiecare club unde se duceau lume, se dansează, se transpire, de noapte, la ora 1, la ora 12:30, la ora 1:30, facea famose penete la vodka. Penete la vodka care se poate face în două, trei feluri, cine le face cu slaninuța, cine le face cu somon, cine le face cu creveți, cu somon și creveți. Mie plac aia cu slaninuță și cu aia vom începe astăzi. Punem slănina direct în tigaia, fără ulei, fără nimic, la un foc moderat, în așa fel care ne permite să scoatem din ea grăsime. Între timp, tăiam un pic de ceapă și tăiam foarte, foarte subțire. Din moment în care este un sos care fierbe puțin, ceapa trebuie să fie extrem de subțire, în așa fel că nu avem senzația să, în timp că mâncăm paste, să avem o bucățică de ceapă sub dinți. Cum vedeți, am folosit o pancetă, o slănină destul de slabă, pentru că nu trebuie foarte mult grăsime. Asta e momentul în care putem să adăugăm ceapa. Și lăsăm un pic să se prăjește, dar fără să se lumenească. Slănina, o pancetă, nu trebuie să se colorează foarte, foarte tare. Trebuie să rimane un color viu, dar nu foarte, foarte prăjit. Bun. Asta este momentul în care adăugăm prima cantitate de vodka. Mirosul este superb. Și în momentul în care nu mai simțim alcoolul, putem să adăugăm pulpa de roșii. Adică piure de roșii, mai bine spus. Dacă nu aveți piure de roșii, puteți să pasați, adică treceți prin blender, o pulpă de roșii, niște roșii decojite. Adăugăm un pic de sare, nu mult, pentru că vom avea timp să verificăm cum este. Și lăsăm la fiert 20 de minute. Cum vedeți, asta e un sos care aruncă peste tot. Există niște plase speciale care se pune peste sosul, dar noi astăzi suntem live, adică suntem pe adevărate și atunci nu ne facem probleme. Sosul s-a redus destul de bine și pentru acum putem să-l scotem de aici, că am făcut deja destul de multe pagube. Adăugăm un pic de smântână, până ca sosul se face portocalie. Așa. Și putem pune înapoi pe foc. Ca și culoare, pare un sos din aia care se folosește la cocktail de gamberi sau la cocktail de scampi. În momentul în care a reînceput să fierbe, adăugăm mai un strop, partea a doua din vodka, da? Care va face mult mai prezent gustul de vodka. La momentul ăsta aveți multe alternative. Puteți să puneți piper negru, care eu nu pun. Puteți să puneți parmizan, care eu nu pun. Pentru că mie îmi place rețeta să fie cât se poate de pura. Chiar puteți să puneți un pic de petrunjel, care eu nu pun. Nu puteți să înțelegeți care este mirosul care declanșează vodka împreună cu toate celelalte elemente. Între timp, partea alcoolică de la vodka nu mai se simte și rimane numai aroma. Este momentul în care gustăm sosul de sare, dar cred că este foarte bun. E excelent, dar mai pun un pic de sare. Ca de obicei, penete trebuie să le scotem foarte, foarte al dente, da? Scotem pastele în așa fel să se gătesc un pic cu sosul. Nu contează dacă le punem tot cu apa. Într-adevăr, am făcut un pic de sos în plus, dar mie îmi plac bine condimentate.
Acum sosul va intra în penne și va fi o poezie. Le lăsăm 2 minute să se prinde gustul. Important care este, dacă nu folosit parmizanul, dacă nu folosit alte chestii, avem nevoie sosul ăsta să fie foarte, foarte prezent, să-l da un pic de corp la tot farfuria. Penete la vodka. De data asta, pentru degustare, folosesc o lingură, pentru că vreau să simt și sosul. Este important. Un vis. Eu nu știu de ce nu mai se fac în restaurantele noastre preparatul ăsta, penete la vodka. Ripet, era un preparat care se... Toate restaurante, tot cluburile le făceau în anii 80. Mi-am place și acum, dacă m-ai invitat acasă și ai face o farfurie de penete la vodka, eu ar fi foarte mulțumit. Aveți grijă de voi, gătiți împreună cu mine în continuare. Să ne urmăriți pe Facebook, Instagram, dați like-uri pe YouTube și neapărat pe Bilanța TV. Ne vedem data viitoare. Ciao!